Un pastor a fost împușcat mortal, încercând să fie bun samaritean de un suspect care a fugit din închisoare. Biroul șerifului din comitatul Simpson din Mississippi îndeamnă locuitorii din zonele Braxton, Harrisville și Old Pearl să-și țină casele și ușile vehiculului încuiate după ce un pastor local a fost împușcat mortal și deturnat în mașină. Pastorul Anthony Watts, în vârstă de 61 de ani, a fost împușcat luni seară după ce s-a oprit să ajute un bărbat cu o motocicletă accidentată pe Interstate 55 în jurul orei 19, a declarat poliția pentru CBS News. Anchetatorii suspectează că persoana care l-a împușcat pe pastor de mai multe ori este Dylan Thomas, în vârstă de 22 de ani, care se numără printre cei 4 deținuți care au evadat din centrul de detenție pe 23 aprilie. Solicităm locuitorilor din zona Braxton, Harrisville și Old Pearl să fie conștient de împrejurările lor și să-și țină casele și ușile vehiculului încuiate. Potrivit autorităților, Arrington este considerat înarmat și extrem de periculos. La momentul morții sale, Watts era pastor principal la Biserica Baptistă Misionară Sfânta Maria. Apelurile către biserică de la The Christian Post au rămas fără răspuns miercuri. Suntem cu toții într-un moment de durere, dar știm că Dumnezeu are puterea. Ne aruncăm toate grijile asupra Lui pentru că îi pasă de tot ceea ce trebuie să trecem, cu care trebuie să ne confruntăm chiar și în asta, a declarat pentru Post Carl Burton, pastor asistent la Biserica Baptistă Misionară Sfânta Maria. Membru bisericii Vivian Ross și-a amintit că pastorul a iubit pe toată lumea. Te-ar ajuta, ar face orice ar putea pentru tine, a spus el. El i-a iubit pe toți, iar noi l-am iubit. La începutul acestei luni, membrii au sărbătorit al 6-lea an al Watts la conducerea bisericii. El a dezvăluit cât de copleșit a fost de celebrarea conducerii sale. Jennifer Beard, pastor principal al bisericii Jackson River Center din Jackson, a oferit condoleanțe familiei pastorului în timp ce deplângea circumstanțele în care acesta a murit. Trimitem respectul, rugăciunile și condoleanțe din inimă familiei reverendului Anthony Watts. Este dureros să știm că trăim într-o perioadă în care nu te poți opri să ajuți pe cineva din bunătatea inimii tale fără a-ți pierde viața, a scris ea pe Facebook. Cei drept strigă și Domnul îi aude. El îi eliberează din toate necazurile lor. Domnul este aproape de cei cu inima zdrobită și mântuiește pe cei zdrobiți cu Duhul. Psalmul 34, 17-18. Relatează christianpost.org. Distribuie și abonează-te pe canalul nostru de YouTube Focus Creștin.